începând din partea a doua lunii aprilie, farmaciile vor putea vinde medicamentele care se dau fără prescripții medicale și online, condițiile fiind prevăzute într-un ordin al Ministerului Sănătății pentru aprobarea normelor privind înființarea, organizarea și funcționarea unităților farmaceutice. Pe 9 aprilie, de cealaltă ieri, a fost publicat în Monitor Oficial Ordinul Ministrului Sănătății numărul 444 din 2019 pentru aprobarea normelor privind înființarea, organizarea și funcționarea unităților farmaceutice. Și acest ordin, deci prin acest ordin se aduc modificări majore, profunde, modului în care se face autorizarea și inspecția unităților farmaceutice, modificări despre care se discută de mai mult de un an și jumătate de la prima modificare a legii farmaciei prin ordonanța de urgență. Și atunci ele cuprind normele astea, cuprind, cum am zis, autorizarea tuturor formelor, deci tuturor unităților farmaceutice și implicit, dacă ne referim la o modificare a legii farmaciei prin ordonanța de urgență la farmacia online, de care întrebați dumneavoastră, care a fost stipulată, deci legalizată, prin modificarea legii farmaciei, în aceste norme se regăsesc și normele prin care ea va deveni efectiv, va putea autoriza efectiv. Ea era numai legalizată, dar nu avea normele de aplicare a legii. Dar normele astea se referă, v-am zis, în toată structura, deci în toată structura farmaceutică, autorizare, inspecții, cine vine în inspecții, la ce intervale, cum se poate înființa o farmacie, cum se poate anula autorizația, sunt lucruri noi sau nu neapărat noi, dar care pentru prima dată sunt privite de a fi la păr, așa, știți, cu toate situațiile care se întâmplă în ziua de astăzi, la preluare de societate comercială, lucruri care nu erau până acum de actualitate. Acum sunt multe, multe de actualitate, farmacia de spital e foarte bine descrisă, are norme foarte multe acum, erau mult mai puține, deci de-abia a apărut, deci ordinul a apărut, acum de-abia studiem și începem să vedem exact despre ce este vorba, punct cu punct, sub ce formă. Asta ce mai este iar foarte mult, oficina, cum să zic eu, din mediul rural, deci oficina locală de distribuții, modul de transfer a medicamentelor între farmaciile aceleiași societăți comerciale sau de la farmaciile care se preia una pe alta sau de la farmacii la oficina locală de distribuție. Prima condiție pentru funcționarea unei farmacii online va fi ca aceasta să aibă un spațiu de funcționare cu minim 10 metri pătrați în plus față de spațiul necesar farmaciei clasice. Totodată, aceasta va trebui să fie dotată, în esență, cu mobilier, aparatură pentru asigurarea și monitorizarea temperaturii și calculator conectat la internet. O altă condiție va fi ca site-ul farmaciei să conțină, printre altele, o declarație de consimțământ pentru prelucrarea datelor personale și un chestionar, ambele urmând să fie completate de pacienți. Pentru ca farmacia online să poată funcționa, va fi necesară o inspecție. Practic, autoritățile vor trece în autorizația de funcționare mențiunea că farmacia poate vinde medicamente online în maxim 30 de zile lucrătoare de la momentul la care primesc decizia de conformitate a spațiului farmaciei.